Bine v-am găsit, bine v-am regăsit, dragilor din Zodia Berbec, oriunde v-ați afla. Iată-ne din nou împreună la o nouă lectură pentru următoarea perioadă și ultima a lunii octombrie, mai precis perioada cuprinsă între 27 până pe 31 octombrie inclusiv, așa că toți cei care aveți soarele, luna, Venus, ascendentul sau oricare alt aspect astral important pentru voi din harta voastră astrală și care are legătură cu Zodia Berbec, această lectură este de asemenea și pentru voi. Ca de fiecare dată, nu uitați, este totuși o lectură generală, așa că vă rog să luați decât acele mesaje care rezonează cu voi, restul lăsați-le să zboare în univers, pentru că sigur sunt pentru alte energii care într-o mai mică sau mai mare măsură poate au o legătură cu Zodia Berbec. Și haideți să începem această lectură cu acest minunat oracol de Lenormand și să vedem care este situația actuală pentru dragii mei din Berbec în săptămâna 27-31 octombrie. Să vedem. Dragilor, se pare că această perioadă vine împreună cu drumuri scurte, aș spune, și cu legături foarte mari cu anumite organizații sociale. Aș spune că frecventați foarte mult un anumit loc public, că e o reuniune publică, că e poate o activitate mult mai intensă pe rețelele sociale, poate să fie și acest lucru. Cert este că cumva eu aș spune că singurul lucru pe care îl văd un pic ieșit în evidență, faptul că tot repetați anumite întâlniri care pot avea o anumită importanță. Desigur, aș mai putea să spun faptul că e o activitate destul de intensă. E o activitate destul de intensă și aici trebuie să fac o mică precizare. Posibil că această activitate intensă să aibă legătură cu intimitatea voastră. Și această, cum să spun eu, conexiune foarte intensă pe rețelele de socializare, lucru care îl faceți probabil din incinta căminului vostru de acasă, dar care poate avea, clar, o conotație socială, da? Poate avea o conotație legată de partea asta publică, de reuniuni, ședințe, comunicări cu spațiile publice, unde în general se strâng mai multe persoane, sau pur și simplu are legătură cu rețelele de socializare și cu faptul că posibil să aveți conversații într-un mod repetat cu alte energii, dar cu o altă conotație, de data aceasta o conotație mult mai intimă. Cam asta se va întâmpla în aceste ultime zile din octombrie. Haideți să vedem ce ne spune și tarotul. Și să vedem ce vine pentru dragii mei din Berbec în perioada 27-31 octombrie, atât pe plan profesional, financiar sau sentimental. Aceste drumuri, aceste drumuri pot fi relaționate nu numai cu casa sau cu o locuință, pot fi relaționate chiar și cu un loc de muncă stabil. Să aveți multe drumuri de făcut, un du-te vino, da? Ba că poate să fie interviuri sau să fie tot felul de, de lucruri pe care trebuie să le faceți și care într-o oarecare măsură are legătură și cu un spațiu public. Haideți să vedem. Partea profesională, există într-adevăr posibil o înțelegere
sau cel puțin dorința voastră de a avea o înțelegere, de a fi apreciați, de a fi valorați la locul de muncă sau pur și simplu de a găsi într-un final ceva de muncă destul de benefic pentru voi. Dar în general e vorba de o conexiune. O conexiune, nu știu acum zodiile de aer, dacă vă spun ceva, Gemeni, Balanță, Vărsător, poate să fie cu cineva care are legătură cu aceste zodii sau pur și simplu cei care aveți poate un ascendent într-o zodie de aer, să fiți un pic mai nerăbdători, un pic mai înfipți, un pic cu mai multă nerăbdare și cumva să încercați oarecum să rezolvați o anumită problemă la nivel profesional cumva cât mai repede. Cert este că vă trebuie într-adevăr un plan și că, indiferent cât de tare ați vrea voi să vă grăbiți, avem Marele Preot care spune, știi, fă totul corect, fă totul în ordine, nu te grăbi să pierzi din vedere anumite aspecte pentru că îți pot cauza. Deci lipsa, poate a unor documente, lipsa unor informații, sau graba de a rezolva o situație, dar plecând pe poteci mai întunecate, te pot devia, de fapt, de la scopul tău. Așa că în această perioadă este indicat să, chiar dacă simțiți nevoia să se termine poate mai repede o anumită situație legată de cariera voastră sau să obțineți în sfârșit locul de muncă sau să rezolvați o anumită situație la locul de muncă, cumva totuși se cere, chiar dacă voi sunteți hotărâți, sunteți un pic nerăbdători, se cere să aveți în primul și în primul rând un plan, nu o faceți haotic, nu o faceți că mai iau după Cutărică, după Cutărescu, pentru că totuși acest cavaler de spade, trebuie să vă spun că e o carte tare bună pentru a obține un nou job sau a face o afacere nouă, dar cumva se cere un pic de responsabilitate și un plan foarte bine gândit. Iar pe lângă asta, Marele Preot vine, avem de asemenea zodia Taur, poate rezonează cu careva dintre voi, ne poate vorbi de o negociere care depinde foarte mult de, cum să spun, de o muncă în comun și apare această idee de a face ceea ce este corect și e posibil ca chiar cineva să vă sprijine și să vă ajute să găsiți soluția cea mai bună pentru posibila problemă pe care voi o puteți întâmpina pe planul ăsta profesional sau pentru posibilul job pe care voi vi-l doriți. Mergem mai departe și haideți să vedem pe planul financiar. Planul financiar în această ultimă perioadă din octombrie vine cu un pic de gândire, ca să zic așa, închisă. Cel puțin așa începeți perioada, dar nu este ceva care să dureze. Acest 8 de spade mie îmi spune că sunteți oarecum într-o situație care cel puțin aveți senzația că nu puteți ieși. Da? Că nu puteți ieși și că sunteți, poate, nu știu, nu stați foarte bine cu bănuții, vă învârtiți așa, în niște gânduri destul de negative vis-a-vis de bani, dar se pare că există soluții și voi aveți șansa să obțineți poate chiar o nouă sursă de bănuți sau pur și simplu să vină ceva care să vă cam abată de la gândurile astea negre cu care începeți această săptămână. E posibil totuși să vină, nu știu, ceva, bănuți. De undeva vin niște bănuți. Și nu știu dacă zodia Pești vă spune ceva, poate aveți, nu știu, vreun ascendent în Pești. Cert este că ar trebui să vă ascultați un pic intuiția în această săptămână pentru că ieșiri există. Rezolvări există vis-a-vis de această situație care pe voi vă preocupă atât de tare încât nu mai vedeți niciun fel de ieșire. Dar soluții există. Important este să încercați oarecum să evitați tot felul de bârfe, tot felul de persoane care te pot încărca din punct de vedere negativ la nivel mental și care te pot abate de la ceea ce pe tine te interesează în mod direct. A spune că vei fi probabil mult mai economă la sfârșitul acestei perioade cu bănuții care vin, adică nu îi vei arunca așa stânga-dreapta și
vei încerca să pui ceva bănuți deoparte pentru că intuiești că lucruri nu tocmai roz se pot apropia și atunci e bine să ai niște rezerve puse deoparte. Pe partea asta relației, pe partea relației, cei care sunteți deja formați, deja o pereche, de asemenea se repetă zodiile de aer, Gemeni, Balanță, Vărsător și de asemenea avem Scorpionul. Dragilor, poate că unii aveți în harta voastră natală aveți predominant aceste zodii de aer, dacă nu, acest rege de spade îmi spune că sunteți într-o perioadă în care sunteți parcă mult mai autoritari, mult mai duri, mult mai fermi. Acum puteți fi voi, poate să fie perechea voastră, cert este că unul încearcă oarecum să-l domine un pic mai mult pe celălalt. Și atunci se cere un pic de moderație. De moderație poate din ambele părți în această săptămână. Avem un 8 de bâte care îmi vorbește de, cum să spun eu, de acea situație în care dacă tu ai ceva de rezolvat în relația ta, depinde foarte mult de voi și de acțiunile voastre. Cumva nu ar trebui să așteptați să vedeți oare ce o să fie, da, e un moment în care ar trebui să vă puneți în mișcare. Ar trebui să vă puneți în mișcare și să încercați oarecum să schimbați, cum să spun eu, să schimbați ceva în relația voastră, să nu rămâneți în acea stare de frică de a nu rămâne singur și de fapt să stați într-o relație care nu vă mai împlinește sau trebuie schimbat ceva ori în atitudine, ori pur și simplu în modul în care comunicați, în modul în care vă purtați unul cu celălalt, în modul în care acționați. Da? Există că indiferent ce obstacole pot apărea într-o relație, dacă nu există respect mutuo, dacă nu există acele lucruri de bază care construiesc de fapt o relație de lungă durată, dacă nu există respect, iubire, înțelegere, este destul de complicat în momentul în care fiecare încearcă să se impună, să-și impună punctul de vedere sau să-l domine mult mai mult pe celălalt. Așa că se cere foarte multă moderație în această perioadă și nu numai poate la voi, poate chiar și la perechea voastră. Și obligatoriu trebuie făcută o anumită schimbare. E posibil că această schimbare veți vrea, nu veți vrea să vină. Acum depinde de voi dacă o acceptați, pentru că ea de schimbat, cum să spun, această schimbare de acționat va acționa. Depinde de voi dacă o veți accepta ușor sau vă veți lupta cu morile de vânt. Mergem mai departe, cei care sunteți singurei, sunteți într-o perioadă în care parcă nu vă mai place să pierdeți timpul, să nu mai pierdeți energii cu tot felul de persoane care poate au fost în viața voastră și eu aș spune că în aceste ultime zile din octombrie sunteți mai mult focusați pe pe propriile voastre realizări, pe propria voastră, aș spune, ceea ce vă împlinește pe voi la nivel personal. Totuși, este o săptămână destul de bună să socializați, este o săptămână destul de bună să cunoașteți persoane noi. Eu am aici chiar și un cavaler de bâte care vorbește de semne de foc, la fel ca și voi, puteți fi foarte bine voi sau alte zodii de foc, leu sau săgetător, dar care mie îmi spune că există șansa să cunoașteți pe cineva cu un aer foarte tânăr, dacă nu poate chiar mai tânăr decât voi ca și vârstă, dar este cineva care e posibil să te poată atrage, e posibil să strezească interesul în urma acestei socializări. Chiar dacă voi în acest moment vă axați foarte mult pe bunăstarea voastră proprie, pe ceea ce vă satisface pe voi în mod deosebit și vă face plăcere, totuși este cineva aici care vă va trezi interesul sau voi la un moment dat puteți fi interesați de cineva de pe lângă voi. Poate să fie din vecini, poate să fie la distanță mică de voi. Cert este că vă trezește interesul o anumită energie. Mergem mai departe și haideți să vedem care este mesajul important de știut pentru voi, dragii mei, din Berbec în perioada 27-31 octombrie. Care este mesajul important? Stați așa, că s-a tot răsucit. Da.
lasă-ți ego-ul să plece. Haideți să vedem de ce. Așa cum de fiecare dată, de câte ori am avut ocazia, am făcut-o, toate lucrurile sunt bune atâta timp cât sunt echilibrate, atâta timp cât sunt în armonie. Odată ce, cum avem de exemplu aici, ego-ul, mândria, orgoliul, depășește o anumită limită, deja nu mai este constructiv și devine destructiv. Ce ne spune acest mesaj? Ne spune că ar trebui să începi oarecum să cultivi mulțumirea, să încerci să fii în slujba celorlalți și lucrul ăsta să-l faci din inimă. Un orgoliu foarte mare, un ego foarte mare, de multe ori poate lucra împotriva ta, așa că încearcă, cum să spun eu, încearcă să deții această, știu că sună aiurea, umilință, de a fi umil, de a fi, cum să spun eu, încerc să găsesc un sinonim, de a nu, cum să spun, de a nu trece cu acest orgoliu peste limitele care trebuie, da? Pentru că a fi umil te poate ajuta să-ți îndeplinești foarte multe scopuri în viață. Este de fapt ideea de a fi ponderat în orice lucru, așa cum am mai spus. Acum e bine știut că voi la un moment dat și voi aveți egocentrismul vostru și în general zodia Berbec este predispusă la un egocentrism destul de puternic, pe care dacă nu reușește să și-l țină în frâu, atunci devine nociv și lucrează cumva împotriva voastră. A fi empatic, a încerca poate să-i ajuți pe ceilalți, desigur în măsura în care tu poți, și a încerca să lași totuși acest egocentrism la un nivel normal și echilibrat, te poate ajuta foarte mult în realizarea unor dorințe, unor țeluri pe care tu le poți avea. Bun, dragilor, cam atât am avut pentru voi pentru această ultimă perioadă din octombrie. Vă mulțumesc tuturor pentru prezență, mulțumesc desigur pentru like-uri, distribuiri, comentariile frumoase. Vă aștept cu mare interes și la următoarele lecturi, iar cei care încă nu v-ați abonat, dacă v-a plăcut, dacă ați rezonat sau dacă pur și simplu vă plac acest gen de lecturi și felul în care eu le interpretez, nu ezitați, abonați-vă, este gratuit și de asemenea nu uitați de clopoțel să-l activați pentru că el vă va aduce notificări atunci când eu fac publicații noi. Zise toate acestea, vă doresc ca această ultimă perioadă din octombrie să vină cu multă înțelepciune, dragilor, multă înțelepciune, cu multă lumină, cu multă căldură, atât în suflete cât și în gânduri, și până la o nouă lectură, tot binele din lume, din partea mea, tot binele din lume, multă energie pozitivă și, desigur, să fiți iubiți, dragilor.